Bună seara! Sper că n-ați simțit lipsa emisiunilor Avocat.net după o întrerupere de 1 mai. Sunt Valentina Zgarbură, gazda dumneavoastră astă seară. Sunt expert contabil și totodată vicepreședinte al Asociației Profesionale a Economiștilor și Contabililor din România. În seara asta l-am ca invitat alături pe domnul Ovidiu Țibuleac, care este partener la Casa de Avocatură Boștină și Asociații, și ne gândeam să vorbim despre recuperarea creanțelor. Bună, Ovidiu! Bună seara! Să începem cu începutul. Care sunt condițiile de recuperare al creanțelor? Sau mai bine zis, ce este o creanță? E o problemă destul de spinoasă și ne întâlnim toți cu astfel de întrebare, să spunem, mai ales zilnică. în vremurile actuale. Mai ales în vremurile actuale. O creanță presupune, în termeni mai generali, mai comuni, o sumă de bani, în principiu. De recuperat. De recuperat. Creanța înseamnă o anume valoare pe care cel care o deține în baza unui drept o poate valorifica într-un mod sau altul de la debitorul său. Sigur că legislația noastră e destul de stufoasă și neprietenoasă. Și neprietenoasă în ceea ce privește creditorii. Putem spune că debitorii au un avantaj major și al procedurilor și din punctul de vedere al procedurilor pe care creditorii le au la îndemână în baza acestei legislații, din păcate, aș preciza eu, și pe de altă parte din punct de vedere al prevederilor efective care se regăsesc la acest moment în actele normative, prevederi pe care fie nu le înțeleg, fie nu găsesc înțelegere din partea profesioniștilor la care eventual apelează. Sunt două lucruri care merg cumva mână în mână și cu rezultate nu foarte bune. Exact. Ok, hai să începem cu începutul. Am niște bani de încasat de la un client și nu îi mai încasez. L-am tot sunat, nu-mi răspunde la telefon sau mă amână. Și vin la tine. Cu ce vin? Ce trebuie să am? Ce documente? Tu ce vei face? Care sunt procedurile pe care le putem urma? Primul pas pe care îl voi face eu, voi pune o singură întrebare, sau prima întrebare mai degrabă, dacă această creanță este certă, lichidă și exigibilă. Altfel spus, dacă ea poate fi pretinsă la momentul respectiv acelui debitor. Ca să răspundem la această întrebare, trebuie verificate, firesc, niște documente, în speranța că ele există, documente care pot consta în contracte încheiate între acel creditor și debitorul respectiv, pot consta în anumite facturi, alte documente, note de comandă, dar toate se presupune sau ar trebui să fie acceptate, însușite cumva de persoana de la care urmează să pretindem sumele de bani. Prin urmare, vorbim în special de acest caracter cert al creanței. Profesioniștii știu despre ce este vorba. Acea valoare pe care o pretind debitorului trebuie să fie incontestabilă, trebuie să fie cumva dovedite prin aceste documente. Și spuneam că este foarte bine, în principal, ca în raporturile pe care eu le derulez în ziua sau zi de zi, să am aceste dovezi, să-l preconstitui în eventualitatea unui potențial litigiu aceste documente. Și spuneam puțin mai devreme, e vorba de convenții, e vorba de contracte încheiate între aceste părți, e vorba de o confirmare între soldurile. Da, asta aș recomanda și eu, să se încerce la sfârșitul fiecărui an, cel puțin o dată pe an. Există și o obligație legală. Este o obligație legală de inventarierea patrimoniului, să-și confirme soldurile. Vorbim deci în principal de persoane juridice. Sigur că persoanele fizice mai greu ajung la astfel de dar relația între două Dar vorbim persoane despre profesioniști, juridice, despre comercianți în limbajul nostru comun. Este bine ca este bine și totodată este o obligație legală să existe aceste evidențe foarte clare cu privire la creanțele pe care le dețin eu ca și comerciant și respectiv debitele pe care le-am de recuperat. E obligatoriu ca factura mea să fie semnată de către clientul meu? Știu că sunt multe probleme, sunt părerile împărțite. Eu și de regulă colegii cu care lucrăm recomandăm ca aceste facturi să poarte semnătura. Mulți spun că nu mai este obligatorie,
legea nu este foarte clară sub acest aspect, dar pentru a putea să avem o soluție favorabilă într-un eventual litigiu, dacă ajungem să purtăm astfel de dispute în fața instanțelor, este nu recomandabil. Din punctul nostru de vedere este absolut necesar să există această dovadă, această semnătură sau orice altă probă care atestă însușirea acelui document. Dacă îi trimit factura pe mail, dacă, este ok? Poate să fie un mod de a aproba, numai că există o posibilă contestare din partea debitorului. Am înțeles. Ca și dovada de înregistrare a unei facturi la sediul unei firme. Sigur că toată lumea ar putea spune că în acest mod eu mi-am făcut toată datoria, am comunicat acel document și l-am înregistrat în evidențele societății debitoare și din punctul meu de vedere al creditorului nu mai am nimic de făcut. Au fost situații în care aceste facturi primite au fost restituite cu această contestare din partea debitorului și atunci nu mai am o dovadă clară a însușirii, a acceptării acelui document, a acelei facturi de către debitor. Ori în fața instanței acest lucru este clar un impediment care îmi înlătură mie posibilitatea de a aproba caracterul cert. Este prima condiție esențială a unei creanțe ca să pot să merg mai departe pentru a o valorifica, a o recupera. Am înțeles ce facem cu creanța certă, dar cu cea lichidă și exigibilă? Nu este diferență. Creanța certă, spuneam mai devreme, înseamnă este o primă condiție a acestei valori, a acestei sume. Lichiditatea creanței presupune ca ea să fie determinată sau determinabilă, să fie valoric, să reprezintă o sumă de bani. Iar din punctul de vedere al exigibilității înseamnă că acea valoare constatată fără dubiu printr-un document, cum spuneam mai devreme, și determinată să poată să fie ajunsă la scadență, să fie exigibilă, deci să poată fi pusă în executare la acest moment. Și aș vrea să adaug eu aici să nu fie prescrisă. Categoric, acesta e un să nu mă alt trezesc aspect. după 3 ani de zile că vreau să-mi recuperez banii de la clienți. Vorbeam în principiu de aceste condiții ale creanței, după aceea intervine, hai să spunem, procedura care trebuie urmat, procedură în cadrul căreia este clar că se verifică inclusiv perioada, vechimea acestei sume și perioada rămasă, eu știu, până la momentul la care eu nu mai pot face nimic în calitatea mea de creditor. Am auzit de cazuri, povești de firme micuțe care, mai ales în perioada asta, s-au confruntat cu tot felul de probleme în recuperarea creanțelor, au ajuns în insolvență și administratorul a fost întrebat: ok, dar ai făcut ceva să-ți recuperezi sumele respective? Sumele respective depășiseră termenul de 3 ani de zile și erau prescrise, la care el a zis: da, eu mi-am sunat clienții și am insistat să-mi plătească sumele de bani. Deci nu este suficientă confirmarea de solduri. Teoretic ar trebui să ne și notificăm clienții că telefonul sau e-mailul chiar nu sunt o dovadă în instanță. În cele mai multe cazuri am putea spune nu sunt o dovadă puternică de insolvență. Poate fi acuzat administratorul că nu a depus eforturi sau n-a fost de bună credință să-și recupereze creanțele? Într-o astfel de situație, administratorii poartă o anume răspundere și pot fi ținuți de plata datoriei societății respective cu patrimoniul său personal. Sigur, în cadrul procedurii sunt analizate anumite dovezi, anumite acte pe care administratorul le-a făcut, dar ce spuneați un pic mai devreme este clar că e foarte adevărat și ne întâlnim și în cazuri concrete cu astfel de probleme. Probabil prin prisma raporturilor, să le spunem, de prietenie, de amiciție între acești comercianți, nu se uzitează dovezile scrise, aceste notificări, aceste somații. Se folosește un telefon, se folosește o relație, ceea ce în fața instanței și la momentul în care eu ajung într-adevăr într-un impas, nu mă ajută deloc pe mine creditor pentru a proba ce spuneam mai devreme, aceste condiții esențiale ale creanței pentru a le putea pretinde. Și atunci este adevărat că în baza documentațiilor care, eu știu, se administrează în cadrul acestei proceduri de insolvență, să ne raportăm la cazul dat ca exemplu, administratorul poate fi tras la răspundere pentru această lipsă de diligență, pentru, eu știu, lăsarea în pasivitate a unui contract, a derulării unui raport juridic care poate, dacă ar fi fost bine managerizat sau administrat de către administrator,
ar fi condus la insolvența societății. Pentru că, până la urmă, acest lucru este imputabil. Faptul că firma a ajuns într-o astfel de stare iminentă sau chiar dovedită de incapacitate de plată, de imposibilitate de plată a datoriilor exigibile cu fondurile pe care le dispune. Ok, eu vin la tine cu contractul, vin la tine cu factura care întâmplător este semnată, am prins sfârșitul anului și am și o confirmare de sold. Ce urmează să se întâmple ca eu să-mi recuperez banii din partea clientului? Sigur că există mai multe căi. Din păcate, revin și spun că legislația, sau nu neapărat legislația, procedurile care se derulează nu sunt urmărite cu celeritate, nu sunt folosite acele acte procedurale cu maximă operativitate, nici de către operatorii care intră în astfel de raporturi juridice, dar nici de către instanțele de judecată, în cele mai multe cazuri. Multe ori durează atât de mult încât te lipsești de ele de la bun început. Ți se face la un moment dat lehamite, să spunem așa, de a mai uza de astfel de căi, încercând, eu știu, cum spuneam mai devreme, să păstrez o relație cu debitorul, să-l fac cumva pe amiabil să îmi plătească acele sume datorate. Și atunci primul lucru sau recomandarea noastră este ca în astfel de situații în care nu avem niciun fel de dubiu asupra faptului că acea creanță este certă, lichidă și exigibilă, că suntem într-un termen de prescripție care ne permite derularea, există, potrivit legislației actuale, o procedură, să-i spunem, mai rapidă, pe care creditorii o au la îndemână, respectiv aceea a somației de plată. Se face o acțiune, o cerere în fața instanței de judecată competente, prin care se solicită judecătorului, în baza contractului, a dovezilor pe care le administrează creditorul, să emită o astfel de somație. Un act prin care este obligat acel debitor să plătească într-un termen anume valoarea creanței respective. Pe de altă parte, există un alt act normativ care reglementează o altă procedură la fel de la îndemâna creditorului, să spunem, aceea prin care persoana care pretinde o astfel de creanță, la fel certă, lichidă, exigibilă, constatată printr-un document indubitabil, cere instanței emiterea unei ordonanțe de plată. Cumva sunt asemănătoare aceste proceduri. Și care e diferența între ele sau care durează mai mult, care durează mai ca durată, ele sunt asemănătoare. Diferența, aș spune, este că o somație de plată pot să cer în momentul în care am la îndemână un contract și acea creanță rezultă fără dubiu din acea convenție, pe când în cadrul ordonanței de plată, impropriu spus, ordonanța de plată, actul normativ reglementează procedura în cadrul căreia se emite o astfel de ordonanță, creanța poate să rezulte din orice alt titlu executoriu. În măsura în care am un titlu executoriu, o hotărâre judecătorească rămasă irevocabilă, un alt document care certifică acele condiții ale creanței, pe el pot să mă bazez, cerând instanței să constate că am aceste sume incontestabile, deci nu are nu există nicio contestație, nicio obiecție din partea debitorului meu, în baza cărora urmează ca acea instanță să pronunțe o hotărâre judecătorească. Cât durează procedura? De la depunere, pregătirea, depunerea actelor până când reușesc să încasez banii? E un pic de discutat aici cu încasarea banilor. E vorba de o procedură până la emiterea acelei hotărâri, acelei ordonanțe sau somații. Pentru că nu-ți garantează acea hotărâre și încasarea banilor. După ce eu am uzat de această cale, și să spunem ordonanța de plată, emite instanța de judecată acest act, eu după aceea am posibilitatea să merg direct la executorul judecătoresc pentru valorificarea efectivă a sumelor prin, eu știu, folosirea celor bunuri sau venituri ale debitorului meu. Ca durată, să răspund și la întrebare, oricum nu durează cât o acțiune pe dreptul comun. Eu estimez, din cazurile în practică, o durată de 60 de zile, hai să spunem 90 de zile maxim. Există vreo limită de sumă minimă? Adică mă pot duce cu orice sumă pe care o am de încasat? Nu există o astfel de limită, numai că cel care urmează să uzeze de o astfel de cale, să-i spunem, trebuie să aprecieze în funcție de costurile care se impun. Asta vreau să te întreb.
De unde începe să fie rentabil? Mi-este greu să spun de unde ar începe. Fiecare are interesul, fiecare creditor sau persoană are interesul său, are valorile lui. El e singurul care apreciază dacă se justifică sau nu să facă anumite costuri pentru recuperarea unor sume. Ce e de reținut este însă că acele costuri, acele cheltuieli se recuperează, se impută acelui debitor și se pot recupera cu titlul de cheltuieli de judecată. Teoretic îmi recuperez atât creanța, teoretic, sigur, cât și cheltuielile respective. Practic, viața bate filmul. Corect. Pe de altă parte, acesta este unul și dintre motivele pe care e bine să-l scoatem în evidență atunci când notificăm sau somăm debitorul, arătându-i că în cazul în care nu se face plata în termenul respectiv, agreat de sau impus printr-un contract, el va suporta și aceste cheltuieli care nu sunt foarte mici de cele mai multe ori. Deci este o procedură relativ costisitoare. Prin prisma acestor costuri care presupune, eu știu, o taxă de timbru, deși în procedurile acestea speciale de care vorbeam, ordonanța de plată și somația de plată, nu sunt taxe de timbru, nu că nu sunt foarte mari, ele se achită sigur la valoarea pretențiilor, dar nu sunt de netrecut. Cel care are într-adevăr dorința de a-și recupera, știindu-se că trebuie să-și încaseze niște bani la care are dreptul și de care a fost în mod injust lipsit, va uza cu siguranță de astfel de de exemplu, pentru o sumă de, să zicem, 5.000 de lei, merită să demarezi procedura? Noi am avut astfel deci merită. de situații în care aveau de recuperat sume de 5.000, de 10.000 de lei și care au făcut obiectul unor astfel de acțiuni pentru că cei care le-au pretins au vrut în mod neapărat să le recupereze pentru că erau drepturile lor și nu aveau de ce să renunțe la ele. Foarte bine. Vreau să mai vorbim puțin de recuperarea de creanțe de la foștii angajați. Poate intra tot în această procedură, să presupunem că am avut un angajat care mi-a furat din gestiune, m-a prejudiciat, intră pe această speță sau intentez un alt fel de proces cu alte decizii, cu alte proceduri? Da, aici vorbim de altceva. Ieșim din această sferă, hai să spunem, aplicabilă acelor profesioniști, acelor comercianți. Aici e vorba cu totul de alte raporturi juridice, cu totul alte fapte și în situația în care un angajator întâmpină o astfel de problemă legată de sustragerea unor bunuri sau a unor sume de bani de către unul dintre salariați, deja putem vorbi și despre o faptă de natură penală și care e foarte grav și atunci sunt alte proceduri, alte demersuri și de o posibilă acțiune, hai să spunem, civilă pentru recuperarea acelor sume. Deci există două variante la îndemâna unui angajator în astfel de situație. Pe de o parte se face acea sesizare, acea plângere penală adresată organelor de cercetare abilitate, în cadrul căreia se notifică, să spunem, se descrie atât fapta respectivă, cu toate documentele dacă ele există, cât și se pretinde acea sumă cu titlul de despăgubire, cu titlul de vătămare, de fapt, în cadrul acestui dosar penal. Prin urmare, primul lucru pe care noi îl recomandăm în astfel de spețe este să se uzeze de această procedură. În cele mai multe situații, oamenii spun, domnule, nu mă interesează neapărat să-l condamne, nu-i vreau răul, nu vreau să-l am pe conștiință, sunt lucruri de genul acesta care se invocă. Vreau să-mi recuperez prejudiciul și vreau să fac o acțiune în instanță. Sigur că e posibil și atunci pot să fac o acțiune, dar nu mai uzez de ordonanță de plată, de somație de plată. Aici se face o acțiune pe dreptul comun în stabilirea răspunderii acestei persoane care, am înțeles, mă rog, a săvârșit aceste fapte. Dar de regulă ele, dacă există astfel de spețe, ele merg neapărat pe procedurile. Asta a fost o întrebare pusă de un utilizator Avocatnet și mai am una. Recuperarea creanțelor în cazul unei fundații.
fundația respectivă nu are bani în cont, deci nu se poate popri contul, nu dispune de bunuri. Care sunt șansele ca acest utilizator, avocat net, să-și recupereze creanța în cazul unei relații cu o fundație? Respectiv, președintele fundației poate fi tras la răspundere ca și în cazul unui administrator al unei societăți comerciale? Nu. Asociația ca și fundația au un regim special, prin lege specială. Ele sunt de regulă entități non-profit, cu scop nepatrimonial, însă cu toate acestea ele au la rândul lor anumite venituri care le ajută să își asigură subsistența, funcționarea și așa mai departe. Pot avea. Au un patrimoniu la fel care se constituie la momentul înființării lor. Acum, sigur că în fiecare caz în parte trebuie analizat în detaliu. În general, în măsura în care există o astfel de situație, nu se poate trage la răspundere directoratul sau, membrii asociației în mod solitar ca în cazul unei societăți comerciale. Însă, dacă debitorul este fundația, în momentul dizolvării și respectiv al lichidării, cel desemnat ca lichidator are obligația legală de a stinge toate datoriile acelei entități. Deci, în momentul în care se analizează pasivul, activul acelei entități, acelei persoane, acelei fundații, este clar că trebuie să aibă loc acest bilanț care trebuie să aducă într-un fel sau altul la zero. Da, bine, dar până să se ajungă pe acolo... Sigur că putem să ne raportăm dacă există o persoană fizică în astfel de situații, nu avem decât să-l declarăm falit și să urmăm calea procedurii legii 85 pe 2006, cea privind insolvența, și să îi stabilim răspunderea lui ca persoană pentru plata acelor datorii. E un pic dificil de a răspunde concret la întrebarea asta. Da, trebuie analizat pentru că trebuie văzut în ce constă acel debit, de unde e generat, ce oportunități sunt să mi recuperez de la acea fundație din veniturile respective. Sunt multe lucruri de pus la punct, dar în principal, dacă o persoană fizică se află într-o astfel de situație în care n-am ce să-i fac, pot să mă duc și să uzez de aceste prevederi legale, să-l declar în faliment. Că tot ai vorbit de faliment și despre insolvență. Ce șanse sunt de recuperare a creanțelor în cazul în care mă trezesc că al meu client este în procedură de faliment sau de insolvență? Șansele cresc. Adică e o certitudine faptul că mă înscriu la masa credală? E o certitudine în parte, aș spune, dacă mi este acceptat acest răspuns, deoarece creanța respectivă pe care eu o pretind și pot să o dovedesc, pentru că are loc o verificare și acestei sume la masa credală, este o certitudine în sensul că mi-o acceptă ca fiind înregistrată și ca fiind de recuperat din veniturile bunurilor debitorilor. Nu poate garanta însă înregistrarea creanței și la îndestularea ei, pentru că valorificarea acelei sume are loc în urma să spunem, mă repet, valorificării bunurilor, veniturilor pe care debitoarea respective le deține. Prin urmare, în măsura în care există bunuri sau venituri al acelui debitor, sunt șanse foarte mari ca acea creanță să poată fi încasată în cadrul procedurii. Sigur că intrăm iarăși în anumite elemente care ne scapă dacă nu avem în vedere cazurile concrete. E vorba de privilegiile, de garanțiile de care se bucură sau nu o creanță, de ordinea în care se recuperează. Da, mă gândeam la niște creanțe simple, că și asta este chirografare, să le numim. Exact. Și asta este destul de complicat. Eu trebuie să stau să verific pe buletinul insolvenței sau dacă mai mi-a apărut vreun client care mi-e datornic pe acolo. Pe mine oricum nu mă înștiințează nimeni sau obligația cui ar fi să mă înștiințeze că al meu client este în insolvență sau în procedură de faliment. Prima obligație incumbă chiar debitorului, care el odată intrat într-o astfel de procedură, nu, chiar debitorului. Chiar debitorului, pentru că el e obligat să pună la dispoziția administratorului judiciar desemnat, să spunem, toată situația debitorilor, creditorilor săi, a creanțelor, a datoriilor și așa mai departe, astfel încât să se facă o analiză a stadiului masei pasive. Prin urmare, e clar că dacă el nu mă va
eu nu mă voi regăsi în lista lui de creditor, este o dovadă clară a relei credințe și aș putea ulterior, la momentul când intru în această procedură, să cer chiar stabilirea răspunderii acelui administrator al firmei. Deci există posibilitatea să fiu anunțată în cazul în care un client Sigur, se face o notificare. E adevărat că mulți dintre creditori, și care de cele mai multe ori sunt chiar persoane fizice, nu au nici la îndemână și nici nu urmăresc astfel de buletine oficiale unde se fac astfel de notificări, de publicații. Acum, sigur că aceasta e legislația, pe aceasta o urmăm. E bine totuși ca atunci când aflu să nu las în nelucru astfel de procedură și să fac demersurile care se impun, fie doar și pentru înregistrarea mea acolo în calitatea de creditor, că sunt chirografar, că nu am alte garanții, e bine să figurez acolo, pentru că cursurile procedurilor sau în cursul procedurilor există posibilitatea cumva de valorificarea lor. Acum e de discutat un aspect. Toată lumea, sigur, că are noțiunea aceasta de faliment, de insolvență, care e un lucru rău. Da, mulți asociază insolvența cu o stare de prefaliment. Sigur că da. Nu este întotdeauna chiar așa. Sunt mulți debitori de bună credință care efectiv se află în dificultate financiară și nu-și mai pot duce mai departe un business care să fie curat, care să fie ok managerizat. O astfel de procedură cumva poate să ajută. De fapt, scopul legii este chiar asta, să salvgardeze cumva o activitate care nu este imputabilă managementului, acționarilor, asociațiilor, administratorilor. Insolvența s-a vrut cumva o stare de reorganizare a activității. Că s-a abuzat sau nu de ea, sau că s-a aplicat. Sau și atunci e bine de văzut. Sigur că un creditor diligent are la îndemână pârghile necesare, le verifică din timp și vede starea debitorului său. Dacă eu mă aflu cu o creanță care nu este încasată de un an, de un an jumate, de 2 ani sau aproape de 3 ani când expiră termenul legal de valorificare, este clar că și eu am stat în pasivitate și am așteptat un timp în care chiar nu mai am ce să fac, pentru că în decursul acestui 1 an, 2, 3, acel debitor al meu, cât de bună credință ar fi, tot a încercat să eu știu, eludeze, da? Sau să se ferească de plata acelei creanțe. Eu, dacă eram mai diligent, 30, 60 de zile, 90 de zile, nu stăteam în astfel de stare de pasivitate, luam niște măsuri și, cum spuneam puțin mai devreme, notificam, somam, mergeam pe astfel de căi procedurale mai speciale și mai cu celeritate reglementate. Părerea ta, recuperarea creanțelor prin companii de recuperare a creanțelor e o procedură diferită de cea în care se apelează la un avocat? Este o soluție sau este una dintre cele două soluții. Sigur că e greu să fac o paralelă și companiile care sunt specializate, să spunem, în astfel de demersuri, fac cam aceleași proceduri, cam același lucru pe care și avocații le fac. Și invers. Avocații, sigur, care sunt sesizați cu astfel de cereri din partea clienților, uzează de aceleași căi procedurale. Cred că diferența o putem face, dacă putem spune așa, legat de volumul sau vizând volumul creanțelor. De regulă, aceste companii care sunt specializate nu, de regulă spun, s-ar putea să fie și excepții, nu vreau să deranjez cumva, se pun în slujba acelor comercianți sau unui grup de comercianți care, eu știu, au mai mult. Pachet, da. Sigur că o persoană fizică sau, eu știu, o anume persoană care are de recuperat o creanță în baza unui contract, nu cred că va apela la o companie de recuperare debite. Se poate să existe și astfel de situații, dar de regulă ei se duc fie la un avocat, fie încearcă demersurile personale, dacă are cunoștințe în acest sens, și atunci cam asta să spunem că ar fi o minimă diferență, deși e mult spus. Ovidiu, eu îți mulțumesc mult de tot pentru seara asta. Sper mulțumesc pentru invitație. Vom încerca de acum încolo să recuperăm mai multe creanțe. Aș vrea să reamintesc încă o dată creanța ce trebuie să fie certă, lichidă, exigibilă. Nu uitați, nu așteptați să treacă perioada de prescriere a creanței. Încercați să faceți toate diligențele necesare pentru a vă recupera banii. De ce? Sunt banii dumneavoastră.
Mulțumesc mult, o seară frumoasă și sper să ne revedem curând.